În episodul de astăzi vom reacționa la oameni care s-au întâlnit cu ucigași sau criminali în serie și n-au avut nici cea mai mică idee despre ceea ce se întâmplă. Cred că aceasta va fi cea mai creepy reacție de până acum, băi și fete, pentru că vom reacționa la 3 real-life murder encounter horror stories, unde este vorba despre oameni care s-au întâlnit sau au stat în aceeași cameră sau chiar oameni care au fost abordați de către criminali în serie, băi și fete. Nu știu care-i treaba. Ideea este că, băi, nu știu, să stai să te gândești că ai fost în aceeași cameră cu un ucigaș sau ceva de genul, nu știu, mi se pare o idee nebună rău de tot și n-aș vrea să trec până așa ceva. Însă haideți să vedem care sunt poveștile reale ale acestor oameni și cum s-a întâmplat până la urmă. Știi, 100% eu fac pariu, băi și fete, că o să fie ceva poveste de genul la o benzinărie sau la ceva, nu știu, fast, ceva de genul, știți, un loc așa de ăsta unde e lume noaptea. Hai să vedem care e treaba. Murder Encounter Horror Stories. Let's go, baby. Let's go. Story 1. Bă, merge mintea. Bă, merge mintea. 1993. Vedeți, fraților, la o benzină. Bă, era clar, bun. Bun, deci persoana respectivă deținea, adică era asociat, mai deținea cu cineva cum îi spune, o benzinărie în ceva oraș de care noi n-am auzit, probabil ceva oraș din America, desigur că este un ucigaș în serie în America. We weren't one of those 24-hour gas stations. Ci că nu era o benzinărie de 24 de ore, pentru că care era hazul unei benzinării dacă nu ești de 24 de ore. But we did stay open till 3 a.m. Până la 3 dimineața? What, bro? De ce, mă, credeam că zice, bă, stăm până la 11, aia e 12. De ce nu stai toată ziua dacă stai până la 3 dimineața? I remember one night working the register, looking at the clock and seeing it hit 2:30. Ok, ci că într-o noapte era la casă, s-a uitat la ceas și a văzut că era 2:30. Frățiorul era fericit că urma să meargă acasă. Ci că de 30 de minute n-a mai intrat nimeni. Și a început să facă toate demersurile ca să închidă. Hopa, a auzit că se deschide ușa. Era un bărbat și că era înalt și skinny. Și că avea un tricou așa cu o culoare destul de deschisă și avea și niște pantaloni, avea niște pantaloni de training, niște sweatpants. His clothes were covered in bloodstains. Mamă, băi și fete, deci hai să vă zic și o poveste, e o mică poveste. Și eu cred că am văzut un criminal ăsta, deci vorbesc de serios, se poate, eram afară cu un prieten când eram mai mici. Bă, și l-am văzut pe unul, fraților, în blugi cu un tricou alb și era plin de sânge, bro, și se ducea într-un bloc, știi? Adică există foarte multe dase ce ar putea să facă, poate a tăia porcul, poate, nu știu ce, dar era vară, adică nu știu. Erau foarte multe explicații, dar poate și aici erau explicații, cine știe. Deci ăsta și că era plin de sânge. I was frozen. Era căcat pe el, vă dați seama. Aha, te-ai gândit cine i-a făcut rău lui băiat, nu te-ai gândit că poate băiatul a făcut rău cuiva? Breathing heavily, he told me that he had just been in a car crash. I went to the back room, assuring him that we had a first aid kit. Oh my god, fraților, fiți atenți, și că ăsta a zis că a fost într-un accident de mașină și ăla i-a zis, stai frate că ți-aduc kitul de prim ajutor, s-a dus în spate. I offered to call for an ambulance. Și că și-a zis să sună la o ambulanță. Și că da, a refuzat. Aha. Bă, aici, băi și fete, poate să și fi gen să fi refuzat din cauza faptului că era vina lui și n-ar fi vrut să plătească, dar totuși, nu știu. Și că și mi-a zis să-i arăt baia. I-a arătat unde e baia. Și că și mi-a zis de mai multe ori să nu sun la poliție. Și că mi se părea foarte ciudat că îi zicea de prea multe ori, fraților. Adică îți dai seama, bă, omul poate ce știe, fraților, era o persoană care avea o situație financiară mai nașpa. Cine știe ce mașină a lovit, Doamne ferește, bro, a fugit de la locul accidentului, gen, bă, ok, dar stai că avea sânge pe el, nu știu, nu prea pot să-i găsesc scuze lui băiatul ăsta, chiar dacă încerc. I started thinking about it more, and that's when I had the realization. Despite the bloodstains, I hadn't seen any actual visible wounds. Additionally, the man was walking almost perfectly normal for just having been in a După l-a lovit realitatea. Omul avea sânge pe el, dar n-avea nicio rană. N-avea nimica fizic să șchiopăteze sau ceva, l-a lovit realitatea. Bă, frăților, dacă ai sânge pe tine și nu ești rănit, înseamnă că la nu-i sângele tău, bro. A început să îi bată inima.
I dialed 911. A sunat la 112. A dus la A female telefon. dispatcher answered. I relayed what had just occurred in a quiet tone. Ok, ci că vorbea foarte, foarte încet. Un operator de poliție, gen, a răspuns o femeie de la dispecerat și explica ce se întâmplă. Explaining how the man was still inside the building in the bathroom. The lady was silent for a few seconds before I was informed of a recent stabbing homicide that had occurred in the next town over, reported only 30 minutes ago. Oh my god, deci face că aia de la dispecerat când a auzit a luat așa puțin moment de liniște și a spus că acum 30 de minute în orașul de lângă s-a făcut o crimă, adică cineva a fost înjunghiat, bro, și acum ăla e dat în urmărire. Asta l-a omorât. A zis să facă o descriere a suspectului, i-a descris fix pe băiatul ăla. Tall, skinny, in gray sweatpants and a light colored t-shirt. Bro. I asked for officers immediately and was told to wait in my car with the doors locked. Și mai să așteptă mașina mea. Băi, eu plecam. Mașina mea cu alea, băi, eu plecam. Ești bun, luam mașina, papa. In less than 10 minutes, there were 5 cop cars. 10 minute mai. Asta e bun la America. Măcar atât. Măcar atât la câte defecte are țara aia că vine rapid poliția și ambulanța. Măcar atât. In front of my store. Guns drawn, the police entered the building. I stayed outside with another officer giving my statement. A venit poliția, face și vrea să intre înăuntru cu puștile. I was interrupted by the abrupt commotion from inside. The man in the bathroom had reportedly jumped at one of the officers with a knife as they opened the bathroom door. Mamă, deci că când au intrat în ăsta, fraților. Mamă, dar putea să-l omoare și pe ăsta, băi, vă dați seama, băi și fete. Ce bine că l-a fost de treabă, gen, și nu l-a omorât ucigașul. Și că când a deschis ușa, ofițerul ăla străi cu cuțitul pe el. However, he was soon overpowered by 5 or 6 more officers. He was handcuffed and stuffed inside one of the patrol vehicles. A fost încătușat. Needing to know, I couldn't help but ask one of the officers that had gone inside what the man was doing in there. He revealed that the man had injected himself with drugs, planning to emerge from the bathroom with a knife, attacking me and taking off with the store's money. Oh my god, băi și fete. Mamă, deci l-a întrebat asta, bă, ce făcea ăla la baie? Că ăla era la baie de 10 minute, băi și fete, știi zic? Adică poate cine știe, poate l-a apucat fix în timpul, l-a apucat lipsa mare fix în timpul crimei. Dar nu, și că băiatul ăsta se injecta cu substanțe, băi și fete, ca să-și facă curaj, să iasă cu cuțitul, să-l omoare pe ăsta, să fure banii de la benzinărie, să-i fure mașina și să, oh shit, bro. A decade later, I got curious and did some digging on the guy. Și că după s-a terminat și 10 ani mai târziu și-a adus aminte de această întâmplare și l-a căutat pe băiatul ăsta pe net. He was charged with the murder of a Dairy Queen employee in the next town over and is serving life in prison. Și că în momentul de față băiatul la închisoare și pentru că l-a omorât pe un angajat de la Dairy Queen. Holy shit, ok, băi și fete, ok, bun, asta a fost prima poveste, destul de, n-am să vă mint, destul de ciudată. I was on a weekend hunting trip at my uncle's cabin in Alaska. Ok, deci băiatul ăsta era în Alaska. My uncle owned a large chunk of land out there and would time and again offer me his cabin for a few days, free of charge. I've always had a love for hunting and take almost every chance I get to go up there. Ok, bun, deci băiatul ăsta era ceva unghi de-a lui în Alaska, ideea e că îi plăcea să vâneze. Something nice about the cabin in the woods with no internet type of setting that I've. Îi place foarte mult ideea asta, face de cabană, fără internet, fără satelit, îi place să fie singur. Arguably the best time to hunt is very early in the morning. I found the stand an hour before sunrise using a strong headlight I had bought a few years back. As I sat up there, it started snowing. Deși că s-a dus undeva și a început s-a pus undeva sus și a început să ningă. Not bringing an extra jacket, but I figured I'd be fine if I kept my mind busy until the sun came out and started heating things up. My wife had recently bought me a night vision scope, and so I pulled it out. Ok, și că a avut și un night vision scope, băi și fete, ok, a avut un ăsta, night vision. Looking for any game. Și se uita după un animal. Just as I looked down the scope, I heard movement in the distance. Mamă, băi și fete, voi vă dați seama că ăsta a dat de criminal în pădure, bro, holy shit. A auzit mișcări. It wasn't a deer or any animal I was expecting. It was a person. Mamă, deci a auzit, fraților. Mamă, ok, bă, dar asta are o pușcă. Are o pușcă, deci nu știu ce o să facă criminalul. My first thought was it was another hunter. Ce că credea că e un alt vânător. I wasn't wearing anything orange, which was required of all hunters during rifle season. Ok, băi, și fete, însă ce că este o regulă ca toți, o regulă care are sens, ca toți vânătorii să poarte culoarea portocalie. Știi, că în cazul în care te vede în pădure să nu te împuște, știi, în timpul ce e rifle season. And plus, he didn't have any hunting gear. He was dragging a large duffel bag and had a shovel.
Oh my god, băi, deci bă, ce că l-a văzut pe ăla, frăților, care avea un sac de ăsta mare de gunoi și avea o lopată. Wearing a t-shirt, but other than that I couldn't make out any details. It was still dark outside. The night vision could only do so much. Despite the cold, my hands started sweating holding the scope up to my eye. I was terrified knowing I wasn't alone out here. Ce că era terifiat, face, vă dați seama să vedeți pe unul cu un sac de gunoi în care avea ceva, probabil un cadavru, și cu o lopată și urmează să-l îngroape. I continued to watch him. Ok, bă, dar să se uita cu scopul la el, cu night vision-ul. Bă, fraților, practic nu prea ce se întâmplă, că la comentează, pau! He grabbed the shovel, looked around and started digging in the dirt. Ce mamă, bă, dar voi vă dați seama ăsta noaptea. I was pretty sure I was witnessing a guy burying a dead body on my uncle's property. Mamă, deci era și și pe proprietatea lui unchiusul. Că știți că asta a venit la unchiul să zic. 15 minute s-a uitat la el. I had no way of contacting anybody, and if I moved to try and get down, he would surely hear me. The hole he was digging kept getting bigger, and I knew I had to do something. Trebuia să facă ceva. Bă, da, să sune la poliție. Poate să sune, că a zis că îi plac astea fără semnal. Poate n-avea semnal. At the same time, I feared making even the slightest movement. Era frică să facă și cea mai mică mișcare, bro, vă dați seama. Ce că da, avea o armă, dar bă, n-ai să împuști un om, nu? A, uite, fix ce zice asta, nu o să împuște o persoană, că da, animale mai ușor, dar persoane e ciudat. I put my rifle down to put my headlight back on, getting ready to run. When I looked back down the scope, the man had put the shovel down and started unzipping the duffel bag. I panicked and jumped off the tree stand, landing in the dirt below, running back to the cabin. Oh my god, deci ăsta, frate, fiți atenți. Deci ăsta l-a văzut pe ăla cum a terminat groapa și acum a... Mamă, ce s-o ok. Ăsta a terminat groapa și a deschis duffel bag-ul ăla, da? A deschis ce avea acolo și fix atunci ăsta și-a băgat pușca în spate, a sărit și a luat-o la focă către cabană pentru că nu voia să-l împuște, bro. I'd love to say that I heard footsteps behind me, or I looked behind me and saw that I was being chased, or something cliché, but no. Și că din fericire nu era nimic, și că ar fi fost mai interesant să fie așa, dar nu era nimic în spatele lui, s-a dus liniștit. I ran the 4 to 5 minutes back to the cabin with nothing. I started my car and drove into town to call my uncle. Deci că s-a dus, mamă, bă, ce inteligent, că că duce la cabană și rămâne acolo, nu și-a luat mașina și s-a dus înapoi în oraș. L-a sunat pe unchiul și cred că au sunat și la poliție. We each grabbed a rifle and started back towards where I thought I had been. We couldn't find it at first, but eventually we found a trail of footsteps in the freshly laid snow. Following them backwards led us straight to the tree stand I had been. Deci băi, fete, nu sună la poliție, bro, s-a dus cu unchiul, s-a înapoi și lua puștile și s-a dus la vânătoare de criminal în serie. Au prins niște urme de-astea pe jos. Nearby was the hole left in the ground. Și a văzut groapa, au văzut groapa, băi, fete. We followed the footsteps forward for a while until they led off my uncle's property line, where we stopped ourselves. Și s-a oprit față până au ajuns la proprietatea lui unchiul. I can't say for sure what I witnessed that morning, but there's a good chance it was someone attempting to bury a body. I can't think of a better reason that they would be in the middle of the forest, in the pitch black darkness, with a shovel and a large... Și băi, fete, nu se știe exact ce s-a întâmplat. Ăsta presupune că era cineva care voia să îngroape un cadavru, lucru care e probabil adevărat. Jesus. Și n-am mai fost de atunci la cabana lui unchiul său. Hai să vedem și povestea 3. I used to work as a moving truck driver. I would transport people's belongings to... Oh my god, ok, asta era un moving truck driver, adică mergea cu camionul, mamă, cine știe ce a văzut ăsta pe drum. It was a decent gig, but it meant driving alone on desolate highways across the country, sometimes in the dead of night. Ce că câteodată mergea noaptea pe drum, bro, asta e tare. A văzut o figură lângă drum. Și că pe drumul unde mergea el să vadă o altă mașină era mare eveniment, dar să vadă și o persoană era altceva. As I got closer, he gave me the old arm and thumb. He was a hitchhiker. Oh my god, era un autostopist. Bă, frăților, te rog eu, nu. Immediately, a wave of empathy washed over me. No, l-a cuprins empatia. No. When I was strapped for cash and didn't have a car. Oh my god, și-a adus aminte de el când avea 20 de ani și nu lua nimeni cu autostopul. No. So I felt compelled to help the guy out. No, bro, no. It was likely the first vehicle he had seen in over an hour. Și că probabil pe acolo nu trecea nicio mașină, no. I pulled the truck over and rolled down the window. He approached cautiously, his eyes reflecting a mix of weariness and hope.
There was nothing that tipped me off about the situation. Și că ideea e că omul arăta normal. Regular-looking guy in understandably slightly dirty clothes. Și că și era puțin murdar, dar avea sens. I offered him a ride, explaining that I was a moving truck driver and Și că avea și ceva asta, cum zice, o servietă. had some extra space. Și că și-a zis că na, eu sunt un camionagiu și am niște He spațiu. gratefully accepted. Mi-a hoisting his bag acceptat in the back seat and și hopping că și-a luat in. chestii și s-a băgat în spate. We exchanged a few words. Și că și-a băgat lucrurile în spate și a venit cu mine în față. I could sense his gratitude for the help. Și că și-am văzut că e foarte... Gen, a început să vorbească puțin cu el și a dat seama că e foarte fericit că l-ajută. Felt good to offer a helping hand to someone. S-a simțit bine că ajută especially băieți și fete, someone who practic. reminded me of my own past struggles. Dar el totuși aducea aminte că e el, gen, Where he știi? was heading, and that was what first hit me off to something not being right. Bun, și aici și-a dat seama că ceva nu e în regulă. Before saying, anywhere but back there. I'd gone through a small town 20 minutes prior. Oh my god, băi, și l-a întrebat unde se duce și a zis oriunde, dar nu acolo. Nu de unde mai luați. De ce, bro? That's what he was referencing, but played dumb and said, "What's back there?" Și că ce e acolo în spate? Unexpectedly, he replied, "Some really bad choices and not a lot of regret." Oh my god, bro, și l-a întrebat, păi dar de ce nu vrei să te duc înapoi? Face ce e acolo? Sunt niște decizii foarte proaste și nu foarte mult regret. Taken aback by the answer, I let out a nervous laugh to relieve some of the A început să râdă. I felt obligated to push further, considering how open-ended of an answer it was. I remember saying something L-a about întrebat how interesting of a response that was. și că și-a zis, mamă, ce răspuns interesant. What exactly he meant by it. Și gen, la ce te referi? Without warning, his demeanor changed entirely. His eyes shot in my direction, and any smile that was on his face instantly turned into a cold, hard stare. Deci că i-a dispărut, deci l-a întrebat la ce te referi mai exact. Și că nu mai zâmbea și s-a uitat la el și i-a zis He lifted up his shirt, revealing a large hunting knife tucked in his pants. He told me how inside his suitcase in the bag wasn't clothes, but rather the body of, and listed some full name, which I regrettably don't remember. oh my god, mamă, băi și fete. Păi și ce s-a întâmplat? Deci fiți atenți, și că și-a ridicat tricoul și avea un cuțit și a zis că în servieta aia e cadavrul lui nu știu cine, ceva nume. I tried to maintain composure, keeping my eyes on the road while my Ok, mind mamă, păi și ce a făcut ăsta? started racing. Dread washed over me as I realized I had made a huge mistake letting this guy in Și my acum și-a dat seama că a făcut o greșeală, wow, prea târziu. I didn't know if he was telling the truth or not. Și că noi nu știam dacă minte sau nu, I wasn't about to ask him. dar nu-l întrebam. I knew I had to get out of there, and an opportunity presented itself when I saw a gas station up ahead. I made up some excuse about my truck acting up and told him I would have to pull into the parking lot. Ok, bun, deci că a văzut o benzinărie, i-a dat Dumnezeu o benzinărie în cale ca să fie totul bine și i-a zis lui ăla că, bă, nu prea merge camioneta, hai că treapă dreapta. As soon as the truck came to a stop, S-a dus aici, a ieșit de acolo. leaving the man behind, frantically telling the cashier to call the police. Și a zis la caseriță, gen s-a dus la benzinărie și a zis la caseriță să sune la poliție, că e un nebun. I quickly explained what had happened. I-a explicat ce s-a întâmplat. Store and used his phone to dial 911. We then waited in the back for an officer to arrive. Și că și după au așteptat acolo să vină, da, la ce a făcut, n-a fugit. After what felt like an eternity, we heard knocking on the store's door. Two officers were out front. Au venit doi ofițeri. I gave them my statement and told them to search my truck. Și că și le-am zis să se uite în camioneta mea. The hitchhiker and his suitcase were gone. Însă l-a fugit. Oh my god, bro, de-aia să nu luați niciodată, fraților, autostopiști. It could have been anywhere. Police organized a search unit, but they never found the guy. To this day, I still Până în ziua de know astăzi who's l-au actually găsit pe ăla. Bă, vă dați seama oare pe cine au omorât, bro? Jesus. Băieți și fete, scrieți la comentarii. Deci fiți atenți, în afară de prima poveste, care e 100% reală, gen nu știu ce, astea s-ar putea gen să fi și înțeles ăștia greșit. Ce credeți că sunt reale? Eu zic că toate sunt reale. Eu zic că toți aia au fost criminali, bro. Scrieți și voi la comentarii. I've accepted that I won't ever know for sure. Asta zice că știe că niciodată nu se știe adevărul. Scrieți la comentarii dacă credeți că astea au fost pe bune adevărate sau nu.